Nu te poți rupe de Moldova de faci navetă atât de des? Nu am luat în calcul adaptarea copilului meu. Relația ta cu taică tău. Nu mai pot. Și el, la rândul lui, a fost cândva un copil? N-a zis nimic. Când reușești să faci voluntariat? Like-urile nu-ți plătesc chiria. Tu ești obligat să împingi pe un om în prăpastie. Da, uneori în viață trebuie să luăm și decizii din astea radicale. Când ai plecat prima dată pentru el, hai să spunem așa, n-ai plecat cu fetița. Eu credeam că nu o să mă simt aici ca la psiholog. Prea multă vanitate în Sodom, văd cum flacăra înghetei întregul Babilon. Bună dimineața, Gheorghe, deșteaptă-l pe Ivo. Îmi pare bine că ai venit. Spune-mi rog frumos, ce face în Moldova? Pentru că noi am observat că tu foarte des vii acasă. Ulterior noi o să vorbim unde tu stai acum. Întrebarea, adică, bun, noi știm că tu trăiești la București, în București. Nu te poți rupe de Moldova de faci navetă atât de des? Sau care e motivul? Să știi că eu am plecat de acasă și mă întorc de acasă. Așa, deci casa ta e și în România și în Moldova, ca să înțeleg. E destul de complicat, așa, un pic mai filosofic. Hai să dezvoltăm ca să înțeleg. Nu, acum am venit în Moldova ca să o aduc pe Lia la bunici și la tatăl ei. Și totodată să-mi fac și activitățile mele care implică și prezența mea fizică aici în Moldova. O să ajungem pe parcurs să vorbim și despre ele. Și am venit să-mi văd prietenii. Să știi că de când sunt în Moldova, programul meu a fost la fiecare oră stabilit să mă văd cu cineva. Urmează inclusiv în zilele cât mai stau, de asemenea să mă văd cu oamenii mei dragi, pentru că e una când te vezi online și cu tot altceva când ciocnești un pahar de vin față în față. Din câte am înțeles și dacă am înțeles corect, tu te-ai mutat la București din cauza sau pentru sau împreună cu un bărbat. Da, a fost unul dintre motivele. Eu îmi doream să mă mut la București. M-am îndrăgostit de București în 2015. Am mai spus asta de mai multe ori și toată lumea nu înțelegea cum poți să te îndrăgostești de București. Uite așa, veneam, mă plimbam pe străzi, aveam impresia că nu știu ce se întâmplă aici, atâta magie. Și uite, încet, încet, tot veneam tot mai des pentru că mergeam la conferințe, mergeam la evenimente din lumea digitală și așa mai departe, pentru că eu acolo m-am dezvoltat, acolo am învățat de fapt multe lucruri, am furat meserie, până n-am mai plecat. Bine, acea relație pe care o aveam la momentul când m-am mutat la București a fost catalizatorul. Dar dorința mea de a mă muta vine încă din 2015. În 2016 a fost prima oară când chiar m-am gândit că, uite, aș putea să mă mut, dar n-am fost gata. Și mă bucur când m-am mutat atunci, pentru că aveam să sufăr foarte mult. M-am mutat în 2018, am ajuns am coborât la Obor cu 2 valize mai mari decât fiica mea. Ea avea 6 ani pe atunci și a început povestea noastră de la București. Ok, în 2018 când ai mers, nu mai erai cu persoana care... Da. Așa. Deci se întâmpla în 2000, când ai plecat prima dată pentru el, hai să spunem așa, n-ai plecat cu fetița. Nu, noi am fost împreună, noi ne-am cunoscut mai devreme, în 2017. Un an a fost la distanță, a fost o poveste de asta prin vacanțe și venit, dus, plecat, el la mine, eu la el. Poveste de telenovele de asta, ca în filme. Și ulterior, oricum ai plecat cu fetița. Da, m-am luat decizia că ne schimbăm... Distanță de un an? Da, după un an de relație la distanță am hotărât să mă mut la București, dar cum am zis, nu a fost aceasta motivația principală. Adică nu m-am mutat doar pentru el acolo. Faptul că a fost și el în viața mea a fost de fapt un mare bonus, un mare plus. Eu oricum avea să mă mut.
Bine, poate nu în 2018, adică recunosc acest lucru, poate se întâmpla un pic mai târziu, dar oricum mă mutam, pentru că eram pornită spre drumul ăsta și dragostea asta față de București tot creștea mai mare și mai mare. Eu nu o să te țin mult la... Nu prea săpi în relații, chestii, chiloței nu-mi place să scutrăm, dar care a fost primul lucru rațional pe care l-ai făcut sau l-ai gândit după despărțire sau după ce ai înțeles că relația voastră s-a rupt, da? Deci cumva tu oricum ai rămas la București cu fetița, deci primul gând rațional, deși merg pe rațional, pentru că în perioada când zboară fluturaș, vrăbiuți prin cap, adică când ești într-o stare asta euforică, raționalismul nu prea are locul, știi? Și la un moment dat tu te-ai trezit, nu putem să spunem că singurică, da? Bănuiesc că ai avut și ai cunoștință, dar despărțirea la un moment dat trebuie să trezit la realitate și atunci trebuia să se fi conecteze și raționalismul. Care au fost primele lucruri raționale? Să știi că decizia de a mă muta la București a fost una cât se poate de rațională. Cum am zis, faptul că era cineva și era și motivul ăsta personal, da? Asta a fost un plus. Eu am înțeles până am mă despărți că lucrurile nu stau așa cum poate am planificat eu să zic. Bine am planificat, că noi discutam, noi aveam niște discuții la început, pentru că relația era una serioasă, nu vorbeam de o aventură și nu știu ce. Treptat, când am ajuns acolo, eu mi-am dat seama că nu am luat în calcul adaptarea copilului meu. Eu m-am dus acolo cu gândul că mă apuc, merg tot să lucrez în online, să dezvolt proiecte, să mă implic cu comunitatea de bloggeri, că eu sunt cumva blogger, nu sunt influencer, nu mă consider... Eu am un blog, eu scriu pe blog, respectiv sunt blogger. Și am prieteni din gașca veche, să zic așa, din mediul online și din România, care mă ajută foarte mult, mă învață și eu mergeam inclusiv la evenimente cu ei până am mă muta. Când m-am mutat acolo, am înțeles că am pe cineva care are 6 ani și care începe școala. Și mi-am dat seama foarte repede că trebuie să-i dedic tot timpul copilului meu. Și eu, primul an de București, am pus pe stop, pe pauză, absolut toate proiectele mele. În București nu mai eram Orheianca, blogărița cea mai premiată, bla bla bla, nu știu ce. Eram mama Liei. Și atât de mult m-am dedicat și m-am regăsit în acest rol, pentru că eu îmi iubesc foarte mult copilul, enorm, mi-am dorit acest copil din tot sufletul, dar nu m-am gândit de acasă că va avea și ea nevoie de o perioadă de adaptare. Și atât să știi că aceste lucruri care nu s-au potrivit, știi vorba aia, că nu se potrivește lista de acasă cu ce vezi la piață, cam așa s-a întâmplat și la mine cu București. Mi-a scăpat acest aspect. Eu m-am gândit că ok, eu dau la școală, vine de la școală, face teme și tot așa. Și chiar mă bucur că mergeam zilnic în parcuri, mergeam cu metrou, Liei îi place foarte mult să meargă cu metrou. Noi descopeream Bucureștiul, noi ne conectam fizic cu Bucureștiul. Ea și-a făcut prieteni, veneau prietenii la noi acasă, îi legăteam, ne jucam împreună, adică am depus un efort firesc, adică consider că toți părinții ar trebui să facă acest lucru atunci când copilul se mută undeva, pentru că este un stres în plus pentru copil. Ea, ca și mine, s-a pomenit singură într-o lume nouă, cu școală nouă, clasă nouă, colegi noi, casă, tot absolut. Și am încercat maxim să-i fac un confort, atât fizic, avea camera ei, trebuia să învețe să doarmă singură și multe lucruri noi. Da? Eram doar noi două, pentru că în Moldova stăteam la părinții mei și acolo era și mama și tata, adică bunicii ei și fratele meu și eu. Îți dai seama, o gașcă mare, da. Vecini, pisică, cățel și tot așa mai departe și vii la București între 4 pereți. Uite, asta e camera ta, uite, acestea sunt regulile, trebuie să faci asta și tot așa. A fost greu. Și greu când spun
foarte greu. Adică pe alocuri... Greu mai mulți sau tu să înțelegi că Lie este foarte greu, pentru că eu... Nu știu, să știi că copilul meu este un copil foarte diplomatic. Ea mai mult spune bunicilor ce simte cu adevărat, mie îmi spune lucruri, dar le spune într-o manieră ca să nu mă supere. Adică, într-o formă așa, știi, cum te simți sau ce? Și răspunsul poate să fie așa și așa, știi? Înțelege ce vrei din acest răspuns. Nu, bănuiesc că i-a fost și greu pe alocuri, dar cumva zic, încercam să facem tot felul de activități, să aibă cât mai multe amintiri, să ne conectăm, să vedem, pentru că copilor, la copii, ei cu schimbările sunt prieteni mai buni decât noi, adulții. Găteam împreună, făceam tot felul de lucruri și eu implicam foarte mult în toată activitatea asta, plus că ea îl cunoștea deja pe acel bărbat și el venea la noi pentru că noi ne-am mutat la București, dar relația tot a fost o perioadă, adică mai era distanța dintre noi, pentru că el stătea în alt oraș, trebuia și el la un moment dat să se mute în București. Eu nu prea aș vrea foarte mult să vorbim despre acest lucru, pentru că s-a întâmplat, a rămas în trecut, ne-am învățat lecțiile. Am spus într-un interviu că acea despărțire a fost cea mai frumoasă despărțire din viața mea. Sună poate prea banal, nu știu, dar așa și a fost. Noi am rămas în relații bune, noi vorbim în continuare, noi ne-am și văzut în timpul ăsta de un an și ceva de când suntem despărțiți și am înțeles că noi nu mai putem să fim împreună. Și am dat dovadă de maturitate amândoi și de asumare. Îmi este drag, îl respect. Îi port o admirație și o să-l respect toată viața pentru că împreună cu el am trecut prin niște momente foarte frumoase, momente care m-au învățat, niște lecții de viață. Da, a și durut, am plâns, a fost greu și tot așa mai departe, dar eu am înțeles că it's not my man. Și am hotărât să ne vedem fiecare de viața lui. Și chiar vreau să, cineva, după acel interviu, că am un interviu renumit, cum tot spune, unde plâng, sper la tine să nu plâng, atunci eram foarte vulnerabilă și foarte sensibilă, pentru că interviul a fost filmat exact a doua zi după despărțire. N-am spus asta de multe ori. Îți dai seama, nu poate o femeie care a iubit atât de mult și care a fost implicată să joace un teatru și să spună: vezi, Doamne, că, am despărțit, vine altul. Nu. Cum am spus, sunt recunoscătoare, mă bucur, am pus punct, mergem mai departe. Povestea o punem pe raft și continuăm, scriem alte povești. Bună dimineața, Gheorghe, deșteaptă-l pe Ivo. Mai am o întrebare, noi nu vorbim exact despre persoana despre care tu vorbești, dar ca să o luăm un pic la general, tu la 1 noaptea povesteai că la un moment dat ai înțeles că lucrurile se repetă. Știi când se repetă? Eu dintr-o dată m-am gândit la relația ta cu taică tău. Și vreau să întreb... Eu credeam că nu o să mă întreb nimic despre... Care e relația ta cu taică tău? De scenariile se repetă, pentru că ele și-au o rădășină de un. Eu credeam că nu o să mă simt aici ca la psiholog. Da, nu ești. Deși să știi că am făcut și terapie la București și nu ascund asta. Eu nu am o relație cu tatăl meu. El există, este în viață, dar din anumite motive noi nu avem o relație tată-fiică. Adică el este în casă, noi ne salutăm când ne întâlnim, dar noi nu discutăm lucruri. Când ai avut curajul să nu mai comunici cu dânsul? Când ți-a apărut cam în ce perioadă de timp? Dar nu că nu mai comunic, eu comunic, adică în sensul... Eu vorbesc despre comunicare și aia care trebuie să aibă dar eu nu știu dacă ea a fost vreodată. Da? Adică eu am amintiri foarte frumoase cu tatăl meu de când eram mică. Tatăl meu a fost antrenor de șah. Eu știu să joc șah de la 4 ani. Și
Și eu țin minte cum tatăl meu mă învăța să pun piesele de șah, să jucăm. Și mai sunt câteva amintiri din astea frumoase din copilărie. După aia ceva s-a întâmplat cu tatăl meu, pentru că el nici cu fratele meu n-a avut o relație de asta, iar de părinte-copil, știi? Nu știu ce s-a întâmplat cu el. Am încercat să mai vorbesc. Eu sunt o persoană deschisă. Eu îmi spun ce am de spus și așa mai departe. Țin minte că a fost odată la ședință la școală și acolo a fost un moment neplăcut. Cineva se luase de mine. Nu știu dacă mai ții tu minte, nu știu de fapt în ce perioadă la școală ai fost și tu, dar pe noi diriginta ne punea, eram responsabilă să controlez tema pentru acasă copiilor, a fetelor în special. Și eu trebuia să însemn cine nu și-a făcut tema. Nu contează dacă învățătoarea, profesoara cutare ne întreba. Eu trebuia să verific, nu știu ce metodă, dacă sincer asta mi se pare un pic așa din comunism, știi? Nu am practicat asemenea. Nu știu, eu eram responsabilă să verific tema pentru acasă la fete. Și când a fost ședința cu părinții, eram clasa 6, apropo, adică nici chiar mică, dar nici deja când poți, știi, să-ți asumi singură. Și cumva m-a scos în față că trebuie să spun cine are cele mai multe teme nefăcute, știi, gen cine este elevul care... Și cumva eu eram pusă așa sub presiune. E foarte parșiv. Îți dai seama, da, uite, acum să înțelegi... O spălare pe mâine a profesorului. Da, îți dai seama câte... Și eu mi-am făcut dușmani atunci, că o trebuie, dacă nu spuneam, știi, mi-o luam eu de la dirigintă, știi, era un fel de, nu știu, percheziție din asta. Interesant. În fine, și eu am zis de 2-3 fete care erau într-adevăr, le știau oricum toată clasa, că nu... Și mama unei fete a venit la mine și a început să mă ia la rost, față de toată lumea, știi? Că ce? Că numai fata mea nu face teme, că așa, știi, foarte brutal. De exemplu, acum, în România, primești amendă dacă vorbești cu copilul. N-ai voie să vorbești cu alt copil, să-i zici ceva, să-i reproșezi ceva. Vine și te ia protecția copilului, îți face proces, adică nu ai voie. Ce te deranjează, spui părintelui. În fine, și tatăl meu stătea lângă mine. N-a zis nimic. Și pe mine m-a marcat foarte mult acel... Mi-a venit și mi-a luat apărarea o altă mamă și a zis, dar cum îți permiți tu să vorbești față de un copil, da? Și eu i-am zis lui tata, de ce n-ai spus ceva, știi? E că eu nu mă pun cu femeile. Adică un fel de... Pentru el nu l-a interesat cum se simte copilul lui în momentul ăla, dar acest moment din liceu m-a marcat. Cumva am înțeles că eu nu am protecție. Crezi că asta a fost momentul nu de știu, ruptură? probabil a fost un moment când am înțeles că sunt pe cont propriu. În sensul, nu știu, de societate, știi? Adică, uite, în clasa 6-a, eu am un frate mai mic cu care ne împăcăm foarte bine, dar el e fratele mai mic. E prezența masculină în viața mea, dar este fratele mai mic. Eu îl învățam toate nebunile și eu la început îl susțineam, că acum deja suntem de la egal la egal și mi-mi place să zic că el e deșteptul familiei, eu sunt frumoasa familiei, știi? Adică, bine că nu că n-aș fi și eu deșteaptă, dar cumva e așa, știi, așa sunt lucrurile. După aia au mai fost câteva momente. Eu niciodată n-am primit laude de la tatăl meu, știi? Eu făceam foarte multe. Eu de pe clasa 9 fac voluntariat. Primul meu interviu la radio a fost prin clasa 10-a. Adică eram voluntară și de acolo am ajuns să dau un interviu. Doamne, îți dai seama, primul tău interviu era eveniment la Antena C, încă era pe vremuri. Doamne, cât de importantă. Tatăl meu nu a zis nimic, din contră a mai zis ceva de genul că era pe atunci vremea comuniștilor, că la emisiune, în fine, adică nu m-a lăudat. Și iar a fost pentru mine, știi, o bilă neagră în toată... Și după aia, cumva, nu știu, l-am văzut pe el, cu toate că a fost contabil toată viața, un bărbat cu cifrele, puțin vorbea, adică nu știi, dar foarte calculat. A fost un bărbat foarte frumos, foarte... Că mă întrebam pe maică mea, știi, zic, mama, cum a fost, uite, începuturile, uite...
avea un păr, zici că era Al Pacino, știi, adică un bărbat foarte, foarte bine, știi, prezentabil, înalt, frumos, tace, cu minte, știi, niște calități. Dar cu timpul am renunțat să-l judec, n-am mai cerut nimic de la el. Adică, ok, eu am avut mare noroc de câțiva unchi care în anumite momente din viață mi-au ținut rolul de tată. Dar știi tu cum mă ține acum să nu plâng? Dar sper să nu plâng. Nu pentru că, să știi că niciodată n-am vorbit despre lucrurile astea în public, dar cum mi-am asumat că vin la tine la interviu și îmi asum orice întrebare și vin cu un răspuns, pentru că până la urmă este un manifest al nostru, al fiecăruia, exact. Fratele mamei, Nanu Victor, cum îi spunem noi, el o perioadă mi-a fost ca tată. Adică eu mă mutasem la Chișinău, am stat chiar la ei și, deși mă certam și cu el, în sensul că eu am fost rebelă de mică. Eu nu știu de unde m-am luat, că rudele mele zic că am impresia că m-au schimbat la maternitate, pentru că ai mei toți sunt medici, sunt oameni din ăștia calmi, liniștiți, tu să vezi cum arată o petrecere la noi, super chill, toată lumea, știi, se spun tosturi, adică eu sunt din asta, foc, gălăgie, eu mă plictisesc când e prea liniște tot. Păi cu Nanu Victor aveam contre de mică. Când eram mică, nu știu, Nanu, în schimb, a fost foarte protector cu verișoarele mele, cu fetele lui. Iar mie nu-mi plăcea să mi se spună fratele mamei, fratele mai mare a mamei, adică el și-a luat rolul ăsta în serios, știi, și pentru mama, și pentru noi, și pentru toată lumea. El simțea că voi aveți nevoie de chestia asta? Bunicul nostru a decedat când ei erau tineri și cumva bunica i-a crescut fără tată și cumva fratele mai mare și-a asumat rolul ăsta de tată, că mama mai are o soră, adică ele erau două fete și un băiat. Și probabil că Nanu și-a transmis, știi, și-a luat rolul ăsta pentru toată familia, știi, deja și pentru ceilalți verișori. Și țin minte că mă certam cu el de multe ori. Uite, Nanu, că ai să te uiți la emisiunea asta, îți mulțumesc pentru toată grija și pentru tot suportul. Dar nu eram de acord cu multe, dar însemna enorm când venea Nanu, când venea seara și mă pupa pe frunte. Ce faci tu cu mine? Pentru că tata nu făcea asta. Și din acest motiv, eu în fiecare seară îmi pup copilul pe frunte. Dacă nu doarme cu mine, atunci nu o deranjez. De acum doarme cu bunica, încerc să nu, dacă dorm, când eu vin, nu deranjez. Dacă nu dorm, neapărat o pup pe frunte. Nu știu, pentru mine acest pupat pe frunte, sunt câțiva oameni care știu ce înseamnă pentru mine și cum stau eu ca o pisică mică acolo în brațe și vreau să fiu mângâiată și pupată. Da, știu că asta vine din copilărie, știu că asta vine din lipsa, cum am zis, acelei relații cu tatăl meu. Am făcut terapie ca să scot la iveală aceste frustrări și aceste traume din copilărie, că toți le avem. Unii nu și le recunosc toată viața și suferă toată viața, unii și le recunosc, le scot la suprafață la un moment dat. Păi să știi că acest bărbat cu care am fost eu în relația asta despre care tot povestesc, el e cu 12 ani mai mare decât mine. Și știu că inconștient, uneori, el era pentru mine prezența masculină mai mult decât doar iubitul meu. Și de asta spun că am învățat foarte multe și am crescut în această relație, până am devenit femeia care sunt astăzi, o femeie independentă, o femeie echilibrată, o femeie care și-a asumat trecutul și a învățat greșelile și face pași spre viitor. Și încerc să-mi văd de viața mea, pentru că eu nu o să pot să-l schimb. Uite, eu nu o să-i sar în apărare taică-lui tău. Tu povesteai și eu în oglindă am văzut relația mea
Cu al meu tată. Da. Așa. Ce am înțeles eu în timp este că și el, la rândul lui, a fost cândva un copil. Să știi că... Și el, la rândul lui, a fost un copil traumat, ca și majoritatea sau ca și noi toți, sau ca și o parte din noi. Și el, la rândul lui, a făcut exact atât cât a putut să facă, nici mai mult, nici mai puțin. Terapeuta mea îmi spunea că, bun, asta era o metaforă, dar dacă stai să o deslușești, îți se limpezesc mințurile. Ea spunea că nu poți ceri de la părinții tăi mai mult, pentru că ei nu l-au citit pe Dostoevski. Înțelegi? Și asta e adevărat. Să știi că și eu mi-am găsit acele răspunsuri. De ce? Pentru că, bun, noi acum avem cărți, noi acum avem YouTube, noi acum avem Google. Părinții noștri nu au avut de unde să învețe cum să-ți comunici emoțiile. Care sunt emoțiile tale. Eu acum îi spun copilului meu, te iubesc în fiecare zi. Poate o sufoc uneori, dar de ce? Iar, știi, îți pui întrebarea, de ce? Părinții noștri au avut de muncit. Părinții mei au făcut casă când eram noi mici. Părinții noștri au muncit foarte mult ca să avem noi ce mânca, pentru că erau vremurile alea când primeau salariu tatăl meu a lucrat la fabrica de conserve și primea salariu în conserve, îți dai seama. În conserve, o dată în jumătate. Da, produse și tot așa. Mama, fiind medic, n-avea în ce să primească, măcar mama primea cât de cât salariu, știi, cum era. Dar să știi că n-am dus lipsă. N-am simțit că trecem prin perioade grele. Eu nu am fost zis să nu avem ce mânca, de exemplu. Așa că chiar zic, nu îl judec deloc pe tatăl meu. Da, mi-aș fi dorit, îți dai seama, să am o relație mai bună, mai frumoasă, dar atât s-a putut. Eu le sunt recunoscătoare părinților mei că s-au iubit și am apărut eu și fratele meu. Da. Deja mai departe cumva ține de viața noastră, de viața fiecăruia, dar revenind la, iar, bine, nici ei între ei, nici mama cu tata n-au avut o relație frumoasă, știi? Eu nu i-am văzut pe ei pupându-se, nu i-am văzut pe ei ținându-se de mână, știi? Bine, dar iar, așa erau timpurile, știi? Nu era chestia asta, parcă era un fel de slăbiciune dacă îți manifesti emoțiile, știi? Nu știu, dar știu că s-au iubit, pentru că eu sunt rodul dragostei lor și știu că au fost fericiți, cel puțin o perioadă. Exact atât cât au putut și cât și-au permis, pentru că ei au trăit o viață, o perioadă, noi trăim altele și cumva lucrurile astea separate, noi fiind cuprinși de o mulțime de emoții, amestecăm toate lucrurile astea care n-au nicio legătură cu realitatea care noi o trăim, știi? Și atunci noi singuri, de fapt, ne creăm bobe în cap. Dar iarăși ne le creăm de asta că nu știm altfel cum să facem și atunci căutăm soluții, da, mergând în terapie, spre exemplu. Dai seama, în anii, eu sunt născută în 85, când a început perestroica, da, în perioada, eu m-am născut în Uniunea Sovietică. După câțiva ani am ajuns să trăim în altă țară. Mama mea învăța alfabetul latin cu mine. I-am găsit un caiet, ea fiind medic, îți dai seama, scria foarte mult. Și pentru mine asta a fost atât de marcant, adică cum mama... Până acum, și eu am învățat la grădiniță în chirilică, asta le spun tuturor românilor care mă întreabă dacă sunt rusoaică. Zic, nu, eu sunt româncă, sunt născută. Eu sunt din 85, dar eu nu am învățat în chirilică. Eu am învățat litere chirilice la grădiniță. Eu nu duc aminte. Imediat școala, deja am făcut-o cu alfabetul latin și grafie latină, dar la grădiniță am învățat, aveam o carte mare și învățam litere chirilice. Și iar, părinții mei munceau foarte mult. Noi ne vedeam seara, îți dai seama, obosiți. Despre ce parenting vorbim, știi? Adică, sau despre ce psiholog vorbim, că, erau atunci cu totul alte necesități, știi? Piramida lui Maslow, da? Atunci vorbeam, ne făceam casă, stăteam într-o cameră de cămin, despre ce fericirea sufletului vorbim noi, împlinire și nu știu ce acolo, traume personale și tot așa. Deși zic, ne-au iubit foarte mult, mama încerca atât de mult să completeze timpul, adică când era la muncă și nu ne vedeam, noi până ajungeam la școală făceam cam 4 km pe jos.
În afară de faptul că era ora noastră de sport, știi, ne trezeam până la școală, vorbeam foarte mult cu mama. Și atunci mi-amintesc, acolo se întâmpla școala vieții. Atunci pe stradă, Deja perioadă da, scurtă. era dimineața, nu, că cam vreo jumătate de oră, de ori mai mult, 40 de minute făceam până la școală pe jos. Vă chiar în oraș trăiați. Da, în Orhei. Și mi-amintesc niște discuții atât de frumoase, pentru că zic, mama e medic, mama mea a citit foarte mult, mama mea din bursa ei de student la medicină își cumpăra câte o carte, că atunci când ne-am mai mutat, la bunica când mergeam, foarte multe cărți găseam acolo, știi, și mama chiar citea pe lângă literatura de bază, că n-ai zis seama, la medicină aveau săracii de învățat și de citit, ea mai citea și literatură artistică. Și mama mea, pentru mine mama e cea mai puternică femeie din lume, pentru că a știut să-și ascundă furtunile din suflet. Eu nu mi le pot ascunde și dacă le țin prea mult, ele încep să izbucnească, se transformă în vulcan și după aia suferă toată lumea din jur. De-aia eu încerc să spun ce simt, da? Să-mi scot atât emoțiile pozitive cât și cele negative. Ori mama a ținut în ea, n-am văzut-o vreodată să se plângă că e greu, că nu poate, că n-are, că nu. Și pentru mine... e valabil la toate mamele și la toate bunicile noastre, da, hai dacă să luăm, noi suntem de o vârstă și să luăm, da, și un pic mai mare, 40, mamele a oamenilor de 40, da, și bunicii lor, eu nu știu, nu cred că am auzit, e un deja vu în ce aici spui tu, da, deci maica mea tot și soacra mea tot și bunicile mele, exact același lucru să jelui sau spună că eu nu mai pot. Maica mea până în prezent nu spune nu pot sau mă doare sau mi-e foame sau, știi? Îți dai seama, mama e medic de peste 30 de ani, medic de familie și are istoricul bolilor și istoricul tuturor oamenilor, da, la noi se spune de pe sectorul ei, da? Și mama și-a luat rolul ăsta nu doar de medic, știi, mai mult decât medic. Mama dacă îți spunea că lasă, că totul o să fie bine, uite, n-am niște pastile și ai să ieși din iarnă. N-am să niciodată povestea unui bătrân care vinea și aducea mamei flori. Îi aducea câte un trandafir, dar el a fost învățător, adică om intelectual, știi? Vinea la control îți dai seama, îl doare una, ba inima, ba nu știu ce, și îi aducea întotdeauna câte o floare. Și venea numai ca să o vadă, să vorbească un pic cu ea, mama să-i spună că ai să scapi și de iarna asta. Și se ducea acasă și știa că dacă mi-a spus doctorul că îmi străiesc și iarna asta, să fie bine. Și crede-mă că așa ca el au fost mulți bătrâni, sau ei nu mureau până nu venea mama. Și cumva îți dai seama, asta era, a fost medicul, a fost preotul și gata, poate să moară, știi, era un fel de... Și eu zic, mama, cum poți, mama? Câtă tărie de caracter trebuie să ai, să poți, să te duci la un om care știi că, uite, gata, mai are, cumva te cheamă să-i și a rămas bun de la tine. Și de asta zic, pentru mine, mama, eu sunt diferită, eu sunt din alt aluat și dacă n-am semănat la fizic cu mama, chiar aș crede mitul că am fost schimbată la maternitate. Chiar nu știu de unde mi se trag mie toate nebunile și curiozitatea asta pe care o am. Eu am o curiozitate uneori poate exagerată, așa am fost de mică. Pe mine întotdeauna m-a interesat ce se află după orizont, după deal, ce se află în scorbura asta, dar ce e în pădurea asta, dar ce fel de pietre sunt astea. Am avut o curiozitate atât de sănătoasă pentru un copil de pe vreme. Bine, o am și acum, dar acum cumva, știi, se manifestă deja altfel, știi? Și era greu mamei pe alocuri, știi? Îți dai seama, întrebări într-una acum, când nu știu ceva, când fiica mea mă întreabă ceva, Lia, mai uite-te pe Google. Nu zic că nu știu, îți dai seama, uneori spun că chiar nu știu, dar în mare parte mă salvează nenea Google. Iar, bine, și cu mama aveam eu, că mama nu că nu mă înțelegea, eu aveam pretenții de la ea că ea trebuie să mă înțeleagă.
Până am înțeles că, măi, ea a crescut în alt mediu. Cum spui și tu, da? Ei vin din cu tot o altă generație. Și nu putem noi, din alt secol la urma urmei, dacă vorbim așa, știi, din altă... Și noi nu putem să pretindem de la ei mai mult. Exact. Acum, când și mama citește, când vine și mama la noi la București. Dă să-ți mai spun un moment care chiar e foarte important. Mama mea nu fusese la mare vreo 20 ceva de ani. Am luat-o eu la mare când am început cu blogul, am primit o foaie turistică la mare, am luat-o pe mama și pe fiica mea pentru prima dată la mare. Și când mă certam cu ea acolo, nu-ți imaginezi, eu îi spuneam să se relaxeze, știi? Am venit la mare, eram la all inclusiv, veneau femeile să măture. Noi am venit, bine, o să spun mama că zic asta, dar na, e de context. Mama căuta mături să măture nisipul. Eu puneam prosoapele jos ca să le ia la spălat și ea, de ce le pui jos, știi? Adică, și eu cumva mă supăram pe mama, noi am venit în vacanță, hai să ne relaxăm, hai să ne bucurăm. Eu în fiecare seară la cină îmi turnam câte un pahar cu vin. Așa îmi place mie, că îmi place să consum vin de calitate. Câte un pahar, nu mai mult. Și în fiecare seară, am stat 2 săptămâni acolo, ca să-ți spun cum lucrurile s-au întâmplat, repejor așa. În fiecare seară, mama, vrei un pahar cu vin? Nu, dar eu în fiecare seară, știi? Peste o săptămână, mama mea vine la masă cu 2 pahare cu vin. Adică peste o săptămână de, știi, de schimb, de așa, mama mea s-a deconectat de femeia, că ea trebuie să controleze tot și efectiv s-a relaxat. Într-o dimineață a ieșit singură pe malul mării să vadă răsăritul și atât de mult m-am bucurat, nu-ți imaginezi, dar a fost greu. Pentru că ei nu știu să se relaxeze. Ei nu știu că trebuie să mergi și în vacanțe, că trebuie pur și simplu să mergi undeva să te plimbi. Eu dau ultimii bani să mă duc cu trenul până la mare, dacă e cazul. Dar știu că dacă eu o să stau la mare o zi, eu o să mă întorc fără stres, adică las stresul acolo și am să vin plină de inspirație. Iar eu, în meseria mea, am nevoie de foarte multă inspirație. Și erau momente, erau discuții, ei, tu mai bine pui niște bani deoparte și cheltui tu cu atâtea călătorii și atâtea. Bine, activitatea mea cu blogul chiar mi-a adus foarte multe experiențe frumoase pentru care nu am plătit, dar am scris pe blog, am postat și chiar cumva alea pe mine m-au schimbat atât de mult. Apropo, tot pe mama am dus-o în Israel. Mama mea a zburat prima oară cu avionul acum 2 ani în urmă. Nu pot să înțeleg de ce până acum nu s-a întâmplat asta. Chiar nu, undeva mă învinuie și pe mine că de ce mai devreme n-am luat-o să zboare cu avionul. Și, Doamne, aia a fost o vacanță atât de interesantă, pentru că a fost vacanța ei. Ea și-a dorit foarte mult să ajungă în Israel și eu, de asemenea, cu blogul, am ajuns acolo. Bine, nu chiar pro bono, am achitat și noi o anumită sumă, dar nu a fost vorba de asta, a fost despre altceva, știi? Primul zbor, primul aeroport, primele experiențe din astea. Și iar mama mea, ea avea cei mai mulți fani, ca tu să înțelegi. Noi eram o gașcă mare de vreo 50 de oameni, pe toată lumea, unde-i mama, unde-i mama, toată lumea mama. Adică știi, cumva, ea era prima lângă ghid, ea era foarte atentă. E și acum, dacă o întreb, o să știi toate poveștile. Eu nu prea, știi? Și atât de mult m-am bucurat. Mama vrea la Paris. Și că am întrebat-o odată, mami, uite, unde ai vrea să ajungi, da? Uite, unde? Și trebuia anul trecut să ajungem la Paris de ziua ei, dar pandemia, batovina, dar sperăm că totuși lucrurile se vor schimba și vom ajunge la Paris să se îndeplinim. Știi, cumva noi deja am ajuns, am schimbat rolurile. Eu sunt prietenă cu mama și mă bucur că și ea ține cont. Eu îi cumpăr produse cosmetice, eu uite, trebuie să faci asta, rutina zilnică pentru față, uite, trebuie să așa, uite, șamponul ăsta e mai bun, adică deja încerc puțin de tot să, știi, payback, da? Să întorc, deși știu că toată viața nu o să-mi ajungă să îi întorc înapoi tot ce a făcut pentru noi, dar încerc. Uite, am făcut o nepoată de care e mândră. Stai un pic, dar trebuie să-i întorci? Nu, e vorba de o datorie morală. Nu suntem obligați, îți dai seama, dar nu. E ceva acolo în suflet care spune că
trebuie să ai grijă de mama, dar nu doar să ai grijă, nu doar să ai grijă, că n-ați dat seama, dar eu vreau ca mama mea la pensie, că deja s-a pensionat, dar mai și muncește, eu vreau să ajung atât de bine financiar ca să pot să-mi permit să o duc pe mama peste tot. Pentru mine este un vis, e pus pe wishlist-ul meu, că eu sunt cu foi și cu astea și cu tot, pentru că vreau să ne bucurăm de acest prezent pe care îl avem. Prea multă vanitate în Sodom, văd cum flacăra înghite întregul Babilon. Eu am stat într-o depresie nefuncțională vreo 2 ani și și am stat și gânduri suicidale am avut și de toate acolo au fost. Privindu-mi copiii, înțelegeam rațional că asta nu e ok și eu cumva trebuie să fac ceva, dar emoțional, îți dai seama, nu avea niciun efect. Cumva era așa un dualism de ăsta. Și te-a ajutat terapia? Da. Și vă spun că eu, cu ajutorul terapiei, am ieșit din această urgie interesantă. Tu deja ai spus că ai suferit de depresie. Tu nu ai spus că ai suferit de depresie, ai spus că ai apelat la un terapeut și vreau să te întreb, cu ajutorul lui ai găsit niște iețușoare de care să te agăți și dacă mai continui? Asta era întrebarea. Nu, terapia am făcut-o un an în urmă, un an și ceva chiar, înainte de pandemie încă. Dar bine, prima mea depresie serioasă, prima mea schimbare serioasă, despre care eu nu mai vorbesc, că cumva deja a rămas foarte mult în urmă, a fost după ce am divorțat de tatăl Liei. Pentru că eu eram tânără, m-am măritat la 24 de ani, am născut la 26 și la 28 am divorțat, adică foarte repede așa, hărnicuță. Da. Și cumva, despărțirea aia a durat, că toate rudele, toate din capul meu, cum să te desparți, că nu știu ce, că tatăl ei este un bărbat foarte frumos, inteligent, cum se cade, cu minte, știi cum la noi calitatea asta foarte... dar noi nu ne înțelegeam. Noi ne mâncam zilele unui altuia și s-au întâmplat mai multe, chiar nu vreau să deschid parantezele, că nu e despre asta acest interviu. Eu am avut curajul să pun punct. Spui, nu? Pentru că a fost foarte greu. Uite, atunci am fost și pe antidepresante. Atunci n-am făcut terapie, că atunci încă nici nu... Bine, atunci m-a ajutat o prietenă de-a mea, psiholog, cu care am vorbit. Dar bine, aia nu poți numi terapie, știi? Că nu-i... Dar cumva eu am început să spun oamenilor că eu vreau să divorțez, că eu nu mă simt bine, că eu sufăr. Eu mă depărtasem de toți. Eu mă făcusem transparentă, eu și copilul meu și atât, adică, pentru că ce mi se întâmpla în exterior nu corespundea deloc cu ce mi se întâmplă în interior și eu vreau să schimb lucrurile astea, nimeni nu mă susținea, adică a fost, și de atunci a fost manifestul meu de ăsta, da, gata, lăsați-mă, eu dau să fiu mamă singură, în sensul femeie divorțată cu un copil, că să știi că în societatea noastră suntem privite ca vtoroi sort, știi, genul, cum se spune, de calitate inferioară, femei divorțate și cu un copil, știi, și vorba asta, de cine este ei pe tine. Exact, cine, în fine, foarte multe lucruri urâte și așa, dar eu simțeam că nu mai pot. Și acum țin minte că mi-a luat copilul în brațe, în pungă de haine și am venit la mama. Și am început practic viața nu de la zero, dar de la minus, știi? Dar aveam atâta dorință de schimbare și de fericire și de bine și așa. Și practic pe mine, eu aveam o datorie, aveam un copil lângă mine de avea 2 ani. Pur și simplu nu mai făceam, știi, eu am zis că fac voluntariat din clasa 9, am fost jurnalistă, am fost peste tot, eram de asta, știi, sportsmenca, cum era acolo, lista, da. Nu puteam, totdeauna, am fost în partid, apropo, uite, vreau să vorbim despre asta, că nu știu dacă este undeva spus că am fost în politică când eram adolescentă.
Și cumva pe mine, știi, căsnicia, copilul, tot ce se întâmpla la mine în căsnicie, cumva m-am închis într-o colivie. Eu nu mai eram eu nu mai aveam personalitate, eu ți-am zis, eram transparentă și atât. Nu mai vorbeam cu nimeni. Eu târziu am înțeles că sunt în depresie. Și am înțeles că trebuie să fac ceva. Eu plângeam în continuu. Eu luam pastile ca să pot dormi. Eu eram pe pilot automat, știi? Aveam și asta cât a durat? Până ai divorțat? Nu pot să spun. Nu, deja, adică eram în procesul ăsta. Așa? Și după aia, pentru că noi ne mai împăcam, iar plec, adică a durat, știi? El a fost atât de departe, eu am închis atât de bine acolo ușile, am găsit răspunsurile, că eu îți povestesc acum, dar eu nu mai amintesc exact, știi, niște... A fost greu, dar mi-am făcut blog. În aprilie am plecat, ultima oară, când am zis că gata, știi, până aici, nu mai... Până aici ai mers ostașul? Da, și în mai mi-am făcut blogul, pentru că eu aveam o dorință imensă de socializare, o dorință imensă de a interacționa cu oamenii. Atunci n-a apărut, în 2014, apropo, a apăruse blogurile, erau mai multe bloguri politice pe atunci, Facebook, Instagram, cred că mai târziu mi l-am făcut. Și eu stând acasă, deja lucram online de acasă, făceam niște bani, că și asta a fost, de seama, problema. Te muți, nimic, știi, n-ai casă, n-ai masă, n-ai job, n-ai ai un copil și te muta la mama, știi? Loser, știi, tipic, s-o scris pe față, gata, viața ta. Dar totuși, sorry, tu să continui. În perioada și în 2014, eu am văzut un filmuleț pe YouTube unde tu sai cu... 2013. 2013? Era în perioada asta de când eu încercam să ies. Eu eram în depresie atunci. Tu sai cu, cum se cheamă? Rope jumping am făcut. Rope jumping, da? Da, să știi că nu a fost idee de suicid. N-am avut niciodată în viață gândul ăsta că să-mi iau... Și eu am văzut, eu primul gând asociativ ăsta a fost este smertnic. Mi-a spus toată lumea că și nebună ești, adică... Da, dar tu înțelegi că eu trebuia să fac ceva ca să ies din starea aia? Eu trebuia să fac o nebunie ca să trezesc creierul meu la viață și să zic, băi, gata, nu-i tot pierdut, ok, divorțezi, asta e, mergi mai departe. Nu se oprește viața aici, tu ai atâtea de făcut pe lumea asta. Mi-am văzut părul mov, nu se vede acolo. Adică, dai seama, teribilisme de astea de femeie nebună. Asta s-a întâmplat în 2013, noi ne-am mai împăcat după asta odată. Și atunci a fost definitiv, știi? Dar atunci m-a ajutat adrenalina aia pe care am primit-o. Recomand oamenilor să facă activități, dar în limita decenței și cu asigurarea riscurilor, știi, nu să te apuci să faci tu din capul tău. Eu am o prietenă, Daniela, care ea m-a dus acolo și ea e mai nebună decât mine, ea are și motor și multe... În fine, și mi-am revenit. Dar știi de ce? Că mi-am dorit. Dar foarte mult. Atât de mult mi-am dorit să fac ceva, să fiu utilă. Uite, apropo, că mi-a mai spus cineva, eu am complexul ăsta, nu știu de unde vine, chiar nu i-am găsit răspuns, că dacă eu nu mă simt utilă societății, oamenilor din jurul meu, eu nu sunt om, eu nu exist. Sunt doar o umbră, știi, pe pământ, un parazit, știi, care consumă doar, nu dă înapoi nimic și nu ajută, uite, dacă. Și uite, chestia asta de a mă simți utilă, de aici a venit și dorința asta de a face blogul, dorința asta imensă de socializare. Și când mi-am făcut blogul, am vrut să fiu incognito, mi-a fost frică de critică. Câteva articole au fost scrise orhianca.eu, nimeni nu știe cine e orhianca.eu. Deci îmi plăcea să scriu de mică, adică știi, pe la școală, după aceea că am fost jurnalistă o perioadă, îmi plăcea să povestesc poveștile oamenilor. Și acum îmi place enorm să descoper povești. Eu ascult interviuri, biografii, podcasturi, îmi place, uite, îmi place să descoper cum oamenii au trecut prin niște greutăți și cum au reușit. Bună dimineața, Gheorghe, deșteaptă-l pe Ivo. Tu ai făcut și faci voluntariat. Da. Mămuca Alessandra, străbunica mea,
spunea că cei care fac voluntariat au un foarte puternic simț al vinovăției. Nu m-am gândit niciodată Cum la ești asta. la capitolul ăsta? Uite, prima dată aud fraza asta. Continuând discuția despre a mă simți utilă, voluntariatul de acolo vine. Am fost la o tabără, English Summer Camp, tabără care m-a marcat ca pe o adolescentă, care a început să se fumeze. Da, n-am mai spus asta în public până acum. Eram într-o gașcă de fete, nu chiar cele mai bune, discotecă și așa mai departe. Dar mie nu-mi plăcea. Eu eram într-un mediu în care nu mă simțeam deloc bine, dar era o prietenă de-a mea mai bună, mai mare, nu aveam alt mediu. Și eram nevoită, dacă vreau și eu să aparțin unei comunități, unei găști, trebuia să fiu și eu acolo. Dar eram așa, un fel de șinșerată la căruță, știi? Până în momentul când am cunoscut, la noi în Orhei venise o, nu mai știu ce asociație și căutau voluntari. Și am ajuns acolo. Nu, stai că nu, cu voluntariatul s-a început cu, iată, English Summer Camp-ul ăsta. Venise la noi în liceu să facă casting pentru a lua cei mai buni elevi care vorbesc engleză, să se selecteze câțiva elevi și să meargă la această tabără. Că era vorba de Corpul Păcii, voluntari americani, o chestie foarte mișto, apropo. Și nu o să-ți vină să crezi, dar m-am dus la acest casting numai din motiv că nu aveam forma sportivă la mine și era din contul orei de sport. Și trebuia să aleg, ori mă duc la o educație fizică fără formă și exista riscul să mi se pună notă rea, adică un 2 sau ceva de genul, sau să mă pedepsească cumva învățătorul, profesor, sau să mă duc la acest casting, știi? Și eu cumva zic că eu sunt foarte descurcăreață așa de felul meu, știi? Foarte șustraie, cum se spune la noi. Și m-am dus la acest casting. Dar m-am dus, ți-am zis, doar de dragul să nu iau 2 la... Eram destul de multe fete în special și ce crezi? Am trecut. Eu când am... Bine, vorbesc engleză destul de bine, dar eu nu m-am dus... Nu ăsta a fost scopul meu, știi? Să trec acest casting și să mă duc la tabără. Și n-am stat niciodată cu o colegă de-a mea de clasă care învăța cel mai bine la engleză. Bine, și eu am fost eminentă și eu am învățat pe 9 și 10, dar nu învățam atât de mult ca ea. Ea mânca gramatica pe pâine, adică știa toate timpurile și toate... Și ea n-a trecut, pentru că ea nu avea accent. Ea vorbea cu mază, fază, sistă, brază și așa mai departe. Eu am trecut și pentru mine a fost ok și mai departe ce fac, știi? Bine, și cumva m-am simțit datoare față de colega aia mea, că ea plângea, că ea a vrut să ajungă la tabără și n-am luat-o, dar eu am trecut, dar n-am vrut și deja m-am dus. Pusă cumva, știi? Și te cred că acolo am înțeles eu, știi, mi-am băgat în cap fraza aia celebră a lui Kennedy, că nu te întreba ce face țara pentru tine, întreabă-te ce faci tu pentru țară. Și să știi că microbul ăla plantat acolo undeva în capul unui adolescent de, nu mai știu, 15-16 ani aveam, a crescut. Și îmi dau seama că am fost manipulați într-un fel. Dar manipulați totuși într-o formă frumoasă. Adică noi eram, cred că vreo 300 de copii din toată țara, un fel de elită, dacă vrei, da? După aia, de acolo s-a pornit Parlamentul Copiilor, de acolo, adică erau niște copii extraordinari, care vorbeau o engleză fluentă, care mai și gândeau. Acolo prima oară am făcut dezbateri, acolo prima oară am jucat Mafia, un joc care iar m-a marcat și m-a învățat foarte multe. De acolo a venit, iată, dorința asta de a mă face utilă și, nu știu, nu are treabă vinovăția aici la mine, sincer zic. La mine e din alt motiv. Uite, English Summer Camp-ul ăsta, în cauza americanilor, dacă vrei. A fost îngrăunte, da, că care a ajuns unde trebuie și a crescut. Și știi ce am învățat acolo la tabăra aia? Că eu pot. Nimeni până atunci nu mi-a spus asta. Sau nu s-o dă de înțeles. Da, adică la școală nu învățam bine, că știi ce, la școală ne dădea tema, eu povesteam bine, eu primeam notă, eram cu 10, 9, pe tabla de onoare și atât. Dar nu se punea atunci accentul, dar ce vrei tu să faci, dar ce poți tu să faci? Și uite că la tabăra asta cu americanii, uite acolo, cred că de acolo mi-a venit, băi, da, poate să încerc, da, poate eu dezbateri, ca să înțelegi, până în clasa 8-a, am fost, cred că, cea mai timidă elevă din clasă. Nu pare după mine, după debitul meu verbal și după câte am făcut până acum, dar uite, până în clasa 8-a, eu nu puteam să spun o poezie în fața clasei. Da, eu învățam bine. Știi, genul ăla de batanic, știi cum se spune, dar
nu puteam, aveam un trac, nu puteam să povestesc un text, eram foarte bună la scris, adică tot ce însemna scris. Dar să redai nu puteai, te înțeleg și atât după această exact. tabără, că acolo, mafia în special, da? Când joci mafia și te acuză toți că tu ești mafia, dar tu nu ești mafia și știi că dacă nu scoți ceva pe gură, pleci, știi? Și cumva constrânsă, pusă la zid, uite, m-a schimbat, știi? Spune-mi, te rog frumos, de când reușești? Noi în pauză am vorbit despre faptul că eu nu am timp, da? Mai ales de când aveam și proiecte și filmăm, eu practic nu am timp. Când reușești să faci voluntariat? Bine, să știi că acum, îți dai seama, în perioada asta... pandemică, da, înțeleg, până la pandemie. Acum voluntariatul meu se rezumă la ore gratuite de consultație. Eu, pe lângă ce fac eu, blog, acum sommelier, vin și așa mai departe, eu sunt un bun specialist de SMM, de digital marketing, social media marketing și management și tot ce vrei, pentru că asta am învățat din 2014, când încă eu am făcut conturi de Instagram la anumite mari industrii și companii și tot așa mai departe, pentru că ei habar n-aveau ce e asta, știi? În fine. Și acum eu îmi ofer din timpul meu să ajut pe alții, începători în special. Uite, recent am fost într-un proiect implicat, am fost mentor în acel proiect, să învăț lumea. Eu am ținut câteva cursuri, traininguri de prestații online. Cum trebuie să comunici în mediul online? Uite, vii tu ca business, da? Cum vii tu, ce spui, cum te manifesti, cum îți definești. Dar acum practici acest domeniu de activitate? La moment nu mai administrez pagini. Cândva am administrat, dar acum doar ajut, știi? Doar sunt la etapa când... La mintea mea scurtă și îngustă, din ce cunosc eu, domeniul ăsta e într-o evoluție și o dinamică permanentă. Da, păi eu studiez în continuu, da. Nepracticând mai apuci să... Păi vezi că eu am paginile mele, eu sunt în tot felul de grupuri de astea de specialitate, citesc tot felul de literatură de specialitate, merg la evenimente. Bine, acum partea că e online și am avut acces. Apropo, fiind blogger, am avut acces gratuit la toate conferințele, la Digital Forum, la Social Media Forum, la toate, adică unde lumea plătea bani imensi ca să ajungă la conferințele astea. Eu fiind blogger, eu scriam pe blog și povesteam acolo, dădeam check-in-uri și veneam, știi, învățam. Acolo mi-am pus bazele. Bine că acum sunt tot felul de școli, tot felul de chestii, tot felul de seminarii și tot, adică acum e foarte ușor, știi, ai acces, dar noi atunci experimentam. Despre SEO am învățat am auzit de fapt destul de târziu. Eu făceam SEO fără să știu că eu fac SEO și tot așa, știi? Și uite, acum transmit informația asta pe unde reușesc să mai încasez niște bani pe partea de consultanță, adică zic unde sunt implicată în proiecte mai mari și așa. Dar uite, susțin, în special femeile, nu știu de ce, dar în special pe femeile care sunt la început de drum, le susțin și le încurajez, și pe tinerii voluntari. În Orhei, sunt foarte bună prietenă cu Fondul pentru Tineri Orhei, este o organizație neguvernamentală din oraș. Mergeam mai înainte la Centrul de Tineret Orhei, le făceam pentru ei prezentări, discuții, tot, adică știi, iar îmi ofeream din timpul meu și îl consider iar un payback, știi, adică nu știu, bine, de fapt nu-i payback pentru că eu de la ei n-am primit nimic, e vorba de ce lași tu în urma ta, în localitatea ta. Eu că mai spuneam de treaba asta și m-am zis că ești nebună, ce gânduri ai tu, că eu simt o datorie morală față de locul unde m-am născut. Și încerc, de aici a venit și dorința asta de a promova Orheiul, de a promova Moldova, de a scoate în față locurile, oamenii faini și tot așa mai departe. Și uite, iar dorința asta de a ajuta local. Foarte rar am spus nu, am spus și nu, adică mi s-a cerut sfat, ajutor și nu știu ce, că nu puteam, știi, nu aveam, dispuneam de timp. Și adică să mă implic doar, eu nu fac lucrurile doar de dragul bifei. Dacă nu pot, mai bine zic că nu. Uite, hai ne oprim, știi? Sau caută pe altcineva. Să mai supără lumea pe mine că... Nu pe jumătate de măsură. Dar da, nu mai fac atât cât făceam cândva, dar îmi plăcea enorm, știi? Am învățat să scriu proiecte, am fost la tot felul de traininguri, schimb de experiență. Și știi care e cea mai mare realizare din tot voluntariatul ăsta? Conexiunile. Nicăieri nu o să-ți faci atât de multe conexiuni
Am fost și prin JCI Moldova, am deschis JCI Orhei, apropo, adică am încercat să unim și să facem comunitatea de oameni de afaceri din Orhei. Am mai făcut tot felul de chestii. Eu când vin în Moldova făceam tot felul de excursii cu... Bine, acum n-a fiind pandemie, un pic mai complicat. Întotdeauna mi-a plăcut să adun oameni în jurul meu cu un anumit scop, să facem ceva. La mine, în viața mea, nu se întâmplă lucrurile banal. Știi? Nu, la mine totul e cu sens, la mine totul e profund, la mine totul e frumos. Eu dacă admir apusul, păi eu stau și admir apusul. Adică nu vorbim despre să ne uităm, dar uite și clădiri urât acolo, uite stâlpul. Nu, eu admir apusul. Sau dacă scriu ceva. Am un text pe care l-am șters de 4 ori, dar trebuie să-l livrez marți. Le-ai scris, le-ai șters, le-ai scris, de multe ori, dar știi de ce? Pentru că ce? atât de mult țin la subiect și nu îmi permit să vin pur și simplu. Știi? Știi cum? Că eu mai făcut și copywriting, apropo, că lumea mă întreabă ce fac, ce... Am colaborat cu o agenție pentru care scriam postările pe Facebook și, bine, la branduri mari, n-am voie să zic, dai seama lista, dar când vedeam postările mele că adună sute de like-uri și share-uri și eu zic, dar voi nu știți cine a scris asta? Adică, era iar o plăcere. Bine, de acolo nu era voluntariat, era vorba de bani. Apropo, foarte greu știu să... Bine, acum am învățat, Bucureștiul m-a învățat să cer. Nu mai fac nimic gratuit la București. În Moldova multe am făcut. Și Bucureștiul m-a învățat să pun preț pe timpul meu. Pentru că, știi, am avut o vorbă, am zis-o odată, că like-urile nu-ți plătesc chiria. Și așa și este. Aici, în Moldova, n-aveam cheltuieli mai puține, stăteam la mama, era un pic, dar acolo e viața de adult, responsabilă cu facturi la sfârșit de lună, cu... În fine, dar eu consider că noi toți trebuie să facem voluntariat într-un moment dat în viață, pentru că noi, cum am spus, noi trebuie să mai și oferim, nu doar să primim. E o regulă universală. Da. Bine, mai sunt, că lumea e cu procente, mai sunt oamenii ăștia de afaceri mari care zic 10% sau alții 30% donează din tot ce fac. Și eu donez, dar știi, nu știu iar dacă am zis undeva, am zis în cercuri anumite de oameni, bine, donez și pentru oamenii bolnavi, pe cei pe care îi recunosc. Nu prea am donat pentru cazuri necunoscute. Bine, am donat, dar nu atât de multe, dar în schimb am susținut tinere talente. Eu investesc puținul meu ban pe care l-am în pomul sănătos, care va da roade și fructe. Sună asta poate un pic prea dur, dar cum am zis că vine în familie de medici. Dacă am un pahar cu apă plin și în față am 2 ghivece cu flori sau cu, hai să zicem un pom micuț. Știu, uite, facem un exercițiu de imaginație. Unul are aproape toate crengile rupte, știi, și are cumva șanse de supraviețuire, dar totodată există foarte slabe șanse. Dar eu am un singur pahar cu apă și eu pot să salvez un singur pom. Iată, eu am să aleg pomul sănătos, care știu că o să-mi dea mere. Știi? Uite, o să prindă putere. Sună asta poate prea dur pentru unii. Am vorbit odată cu cineva care face foarte multă caritate și mi-a zis, da, dar mie mi-e milă de pomul ăla. Zic, da, dar tu înțelegi că în anumite momente, tu ajutând acest pom care nu are șanse, tu îl omori și pe celălalt? Hai să luăm un pic altfel. Am prins ideea, e super faină, fantasmăm mai departe. Stai pe un pod, podul e deasupra la o prăpastie foarte, foarte abruptă, hai să spunem sute de metri. La marginea podului stă un copil și o bătrână și tu ești obligat să împingi pe un om în prăpastie, pe unul din ei. Ele sunt rude cu mine? Nu. Dar de ce trebuie să fac asta? Da, e un exercițiu de imaginație. Tu mi-ai oferit mie un exercițiu, eu ție. Îți dai seama că momentele astea sunt foarte dificile și, dar dacă e să alegi, dacă până la urmă o decizie de asta categorică, pentru că vorbim de... Îți dai seama că aș salva copilul. Pentru că... E și paralelă pe care tu ai făcut-o cu pomul, tu ai dat pomul, eu o leacă mai complicată. Analizezi rațional, da? Cineva și-a trăit viața, a avut șanse,
dar cineva e abia la început. Și lucrurile astea se întâmplă fără a fi justificate, ele la sine înțeles. Deci uite, chiar nu ai se întâmplă în anul ăsta de pandemie, medicii au fost puși în situație să salveze. Cui pune oxigenul? Au fost situații și iar e același principiu, știi, până la urmă. Uite, să știi că aici vine, am și eu ceva totuși din duritatea asta a medicilor, știi, gândirea asta la rece pe care o au cei din familia mea. Da, uneori în viață trebuie să facem să luăm și decizii din astea radicale. Prea multă vanitate în Sodom, văd cum flacăra înghite întregul Babilon. Tu mai ești și ambasadora vinului sau un anume brand, dacă nu mă greșesc, în România sau în mediul online. Spune-mi rog frumos ce înseamnă asta sau hai să nu vorbim de beneficii. Fă-mă să înțeleg, pentru că eu nu prea înțeleg ce înseamnă asta. Ambasadorul vinului. Eu pot să zic dacă beau vinul de acolo, numai de acolo, să mă numesc ambasador sau nu? Da, sigur că da. Bine, eu sunt în domeniul vinului, adică am ajuns pe planeta vinului, cum place mie să spun, în 2014, când am început cu blogul. Acolo am fost în drumul vinului, acolo am cunoscut producătorii, am învățat cum se degustă un vin, tot ce înseamnă cultura vinului, ținut paharul, așa ținem paharul de picioruș, nu nici de cum așa. Și am înțeles că vreau mai mult. Vreau să cunosc mai mult, vreau să învăț mai mult și tot am început în primul rând să degust, pentru că în domeniul vinului noi nu vorbim de teorie, nu poți să povestești despre un vin citind eticheta. Și cunoscând tot mai multe, mi-am definit niște preferințe, știi? Așa s-a întâmplat că acele preferințe au coincis cu vinurile, de fapt, a cramei de lângă casa mea, că eu la Orhei stau nu departe, că nu spunem numele ca să nu facem... Dar putem să-i spunem, nu am o problemă. Da? Ok, atunci. Și să explic și de ce eu exact același vin îl beau care îl bei și tu. Deci, serios? Vorbim despre Vartele, da? Atunci hai să ciocnim, pentru că noi în pahare avem vin de la Chateau Vartele. Bun, noi nu pot să spui că numai, dar este un preferat. Eu l-am cunoscut cu 4 ani în urmă. Eu nu spre băutor de vin, nu eram atât casă, da? Noi am băut nu vreau să precis, era din roada la 2011 și era anul știi că anul a fost un an foarte bun. Un an sășitos a fost, 2015 a fost an extraordinar pentru eu domeniul atât de tare vinului. mi-a plăcut, e că nu mi-aduc aminte exact soiul care l-am dar mie chiar, și de atunci, deci dacă eu trebuie să aleg vinul, eu nu mă Vartele aleg. Bine, eu am cunoscut vinurile la majoritatea cramelor. Mergeam la vernisajul vinului, eveniment unde chiar studiam, adică acolo se lansau vinurile noi și eu țin minte la un vernisaj am degustat 22 de vinuri. Dar doar am degustat, știi, eu chiar am mers cu carnețelul, mi-am notat. De ce? Pentru că eu deja eram o persoană importantă în cercul meu de prieteni, eu ofeream, lumea m-a întrebat pe mine, uite-ți la magazin, ce vin să cumpăr? Uite, am evenimentul X sau vreau să gătesc aia, ce vin? Știi? Și eu trebuia să am ce să le spun, trebuia să cunosc aceste vinuri ca să spun, uite, ia de acolo, ia pe ăsta, uite, vreau cadou pentru șeful meu, nu știu ce, știi? Spune-mi, te rog frumos, care e treaba cu ambasadorul? Eu n-am înțeles. A venit natural, pentru că ți-am zis, eu consumam vinul. Vartele te plătește pentru că tu? Da, avem contract. Apropo, facem un an deja. Dacă până acum, că eu spuneam, dacă până acum promovam vinurile de la Chateau Vartele pe gratis, acum primesc și bani pentru asta, ce mi se pare firesc, pentru că toată munca din spatele meu, eu am conectat foarte mulți prieteni de-ai mei cu Vartele. Eu merg și prezint Chateau Vartele la evenimente. Scriu pe online, fac postări când apare ceva nou, dar le fac organic. Adică eu nu am că uite, asta trebuie să postez. Nu ai niște task-uri de Ba da, sunt anumite task-uri, dar la noi vine tot organic. Colaborarea noastră Ați găsit este... limbă comună. Da. Și este atât de naturală cum ar trebui de fapt să fie o legătură dintre o persoană care este considerată ambasadorul unui brand. Bine, Chateau Vartele a avut un vin anul trecut, am lansat în pandemie, vinul Inspiro. Și eu așa m-am pomenit că legenda spune că fata de pe etichetă sunt eu.
seamănă cu mine și noi am dat în masă această legendă că s-a ajuns lumea să dea tag pe Instagram, uite Orhean că beau vinul tău, știi? Deși cumva nu ăsta cum a fost mesajul transmis de noi, dar indirect lumea așa l-a perceput. L-a asociat. Și m-am bucurat foarte mult când mi s-a spus chiar recent că Inspiro se vinde foarte bine și cumva știu că este și datoria mea acolo. Nu, rolul unui ambasador este să promoveze vinul, să-l consume în primul rând, pentru că, iar cum zic, pe unde merg, uite și acum, da, am adus vinul ăsta, iar pentru că mie îmi place. Mie dacă nu o să-mi placă, eu nu o să-l promovez. Chiar dacă o să rup contractul dacă mâine Vartele nu mai face vin bun, de exemplu, știi? Pentru că, iar, eu mă asociez foarte rar de tot. Îți dai seama că eu am pierdut colaborări cu alte crame? Da? Eu nu mai primesc, în toți anii primeam de sărbători colete de la alte crame. Eu acum nu le mai primesc și lumea deja pe mine mă asociază cu Chateau Vartele. Și mi-asum, știi, ăsta e cumva riscul, da? Pentru că eu eram blogărița Orheianca, da? Promovam vinul la general. Bine, eu și vorbesc în continuare când e cazul, știi, la general, dar acum cel mai mult vorbesc să uite cum ajung când mă întrebai de București așa, să știi că eu am 2 case fizice și o casă a sufletului, care se află în dealul Orheiului, pe terasă la Chateau Vartele. Eu nu pot, eu când vin acasă, eu trebuie neapărat să merg acolo, să văd apusul, să beau un pahar de roze sau un vin, nu contează, știi? Dar, iar, cum am zis, e ceva organic. Și, bine, acolo s-au făcut schimbări foarte mari, chiar nu vreau să vorbim prea multe despre asta, dar încercările mele de a lucra cu ei au fost de la începuturi. Dar eu nu vreau să lucrez gratis, știi? Adică, ok, hai să faci asta, ok, mai făceam, știi, cum ți-am zis, dar până la un moment, până ajungem în momentul când like-urile nu plătesc chiria, iar revenim la asta și mulțumesc nu se mănâncă. Și de aici au pornit lucrurile. Eu știu că la Vartele încă se vor schimba foarte multe lucruri spre bine pentru că s-au pornit, știi, și eu încerc să fac și eu acolo cât pot. Dai seama, eu sunt cu tot alt mediu. Ne întâlnim oamenii de la finanțe, oamenii de pe restaurante, eu cu ideile mele nu știu de care, știi? Și cumva, dar mă bucur că ne înțelegem. Și textul despre care spuneam anterior este pentru ei, dar tare sper în sfârșit să-l dau, să-l livrez. Mi-a zis cineva că eu nu sunt un specialist din era prezentului, că lumea acum nu mai pune suflet în ce face, știi? Adică este contractul, o livrat, mulțumesc, banii au intrat, nu mai pun atât de mult suflet în ce... Și el care ți-a spus, în care măsură are dreptate, asta am observat și eu, nu spune suflet pe job, sau, hai nu pe job, pe domeniul în care tu activezi. Eu explicație mi-am găsit, pentru că explicația mea este că oamenii nu merg să facă ceea ce le place, dar fac ceea ce trebuie să facă, ori merg acolo unde este mai bine plătit și atunci cumva lucrurile astea vin că trebuie făcute, da? Și atunci e evident că nu este suflet. Dar când faci ceea ce îți place, eu, spre exemplu, fac lucruri care doar îmi plac. Deci eu pe mine nu pot să mă impui să fac ceva care eu te trimit într-un loc și... Uite, eu fac imobiliare la București. Eu închiriez și vând apartamente. E un job mai mult pentru bani, dar e și acolo foarte mult suflet. Eu n-aveam să pot face acest job. Faci, că eu am încercat, eu n-am putut să fac chestia asta. Eu m-am prins cu ideea că eu trebuie să spun mișuni și eu am zis că net. Eu am o altă strategie. Eu mi-ascult foarte bine clientul. Am încercat și asta. Și nu, te spun chiar concret, caz concret, ultima chirie pe care am făcut-o, am întrebat foarte multe detalii. Cât se poate, maxim, da? Da, asta este o chestie care... Am ascultat foarte atent și am căutat, am început să caut, știi, din toate resursele pe care le avem și am găsit exact ce a vrut clientul. Exact cerințele... Dar îți reușește de fiecare dată? Nu întotdeauna. La vânzare mi reușește mai greu. Exact. Că... Asta încercam să spun, că eu
Cu chirii n-am lucrat, am lucrat cu vânzările și am înțeles că nu poți pentru că, dar știi cum, unii am înțeles eu că nu poți, tu doar vezi calitatea lucrărilor, tu vezi calitatea blocului, tu știi background-ul companiei, vezi cum se jălui lumea după cum ai vândut, dar tu trebuie să vinzi acolo, că alternative nu ai. Știu ce spui. Eu încerc să fiu un agent imobiliar calitativ, adică eu merg cu clientul, eu nu îi propun 100 de oferte, alegi tu și vrei, da? Zic, eu încerc cât de pot de mult să învăț, să-i văd, să-l ascult, uite, crede-mă. La început nu-i ascultam, eram așa, hai să vă arăt, hai să vă arăt chiriaia, hai să bifez, mai repede să încheiem contractul, nu. După aia clienții revin la mine. Știi? Și asta e atât de mare plăcere când omul, eu văd, știi, mă sună cu Tărescu. Recent a fost o doamnă, o proprietară care m-a sunat, bună ziua! Apropo, în România, numele meu, Svetlana, ca așa spun, da, așa spun românii. Serios? Da, Oleg și tot așa mai departe. Și accentul meu moldovenesc mă ajută enorm în imobiliare. Bine, e doar, știi, pentru că agenții sunt mulți în București și tot zilnic îi sună foarte mulți oameni, da? Și eu când revin, și eu sunt amabilă, drăguță, întreb detalii, am înțeles că mă fac foarte ușor remarcată în București, așa mi s-a spus de foarte multe ori, nu știu de ce. Și iată, accentul ăsta și numele mă ajută să mă țină minte lumea. Bună dimineața, Gheorghe, deșteaptă-l pe Ivo. Spune-mi, te rog frumos, ca specialist, vinul din Beș, făcut de oamenii noștri de la țară, este un vin ok sau? Uite, des primim întrebarea asta. Mi-a plăcut foarte mult cum a răspuns la această întrebare Sergiu Gălușcă, un alt mare, el nu-i doar sommelier și vinificator și, în general, un om extraordinar din domeniul vinului. Sergiu a spus așa, vinul moldovenesc e bun până în decembrie. Că ai făcut toamna, da? 2-3 luni. E foarte bun vinul de casă, dacă e păstrat în condiții bune. Știi că cel mai mare dușman al vinului este aerul și lumina. Și dacă tu, hai să ne imaginăm, facem un exercițiu de imaginație, da? Polobocul, lobunelul. Bun, e spălat el cu nuși, cu nu știu ce, dezinfectat, nu știu. Vinul este un produs viu, foarte pretențios. Orice bacterie care a intrat în contact cu vinul îi face rău. Orice drojdie care se dezvoltă acolo prea mult și... Adică orice e în plus, nu e bine. Acum, imaginează-ți că bunelul tot se duce în Beș, tot deschide, da? Tot polobocul, tot scade și se face acea pernă de aer care oxidează vinul. Și iată, perna aia de aer, de fapt, dăunează vinul. Dacă tu vinul de casă l-ai îmbuteliat, l-ai limpezit, da? Cum sunt acum atâtea tehnologii. Scoți de pe drojdie. Da, e făcut frumos, normal că e bun. Și am băut vin de casă, foarte bun. Dar nu, zic, este mitul ăsta că, uite, că vinul de casă e mai sănătos. Nu, vinul de casă pe care l-ai băut peste 2-3 luni, el deja începe să se oxideze, el deja e mult mai toxic pentru corpul nostru decât vinul îmbuteliat. Noi mai avem o problemă legată de vinul de prin sate, să mă ierte oamenii din sate. Eu stau de acolo, apropo. Noi nu avem cultura vinului, cultura băutul vinului. Uite, vezi ce frumos, noi astăzi bem din pahare, picior, frumos, nu din bacal. Bacalaș. Ții minte bacalaș? Toată lumea trebuie să-l aibă, da. Bun, e o tradiție. Nu, eu despre altceva vreau să te întreb, despre faptul că noi nu ne limităm la bacalaș. Asta e o noi problemă. vinul bem din caldare. Asta e drama țării noastre, că despre asta cumva... Știi de ce m-am implicat eu atât de mult în domeniul vinului și promovez cultura vinului? Tocmai în speranța că îmi voi pune și eu amprenta petricică mică la stoparea valului ăsta mare de alcoolici și tot ce înseamnă alcoolism. Și știi cum? Prin educație. Eu vreau să introduc curs de cursul începătorului, hai să zic, da? În clasa 12-a, la ora de clasă.
Să înveți copiii, care deja nu mai sunt copii, care beau de pe la 14 ani, să nu zic chiar și de mai jos, și nu beau vin așa, nu știu ce beau. Căldarea, eu am fost adolescentul care ne duceam în Bieș și ne puneam în jurul, într-un jur cu căldarea în mijloc și cu bacalul. Și care era plăcerea, ți amintești? Nu era. Nu conta ce bei, nu? Din băutură, n-aveai nicio treabă, exact, pentru că mergeam la discotecă în centru și acolo beam rachiu, deci ala contrafăcut, care costa vreo 7 lei, nu mai țin minte cât. Adică nu conta, dar ce era accesibil, aceea se consuma la vârsta asta adolescentină. Și uite, foarte multă lume rămâne acolo. Deci nu evoluează, pentru că nu există cultură. Să știi că oamenii nu-și doresc să evolueze. Eu nu vreau să învățăți pe oameni și îți explic de ce, pentru că omul nu poate mai mult decât este depozitat acolo. El nu are și nici nu este obligația lui că el să poată. Dacă lui se dă cunoștință și el nu asimilează, asta e altceva. Eu vorbesc, știi, oamenii, m-am ciocnit cu oameni destul de reticenți și mă luau la mișto pe la degustări și așa, știi, că acum ce trebuie să fac, știi, de ce nu întorn paharul plin? Adică cum, da, zic, poate așa, știi. Am avut un caz, cred că eram să-l bat pe omul ăla, a vrut să toarne apă în Taraboste. Taraboste fiind mai premium de la Vartel, cel mai bun vin, adică vinul ăla, vinum, știi, vinul asta cu în România se întâmplă asta la noi, ei fac șpriț. Lasă-mă că, bun, poți să, nu știu cum să zic, la vinul alb, la nu știu ce, dar nu în Taraboste, care vinul, nu știu cum să zic, și pentru mine a fost, râdeau el alți cunoscuți de-ai mei, prieteni de-ai mei, și că ei, dacă te-ai fi văzut dintr-o parte ce față ai făcut, săracul om, bine, eu am fost până la urmă diplomatică și politicoasă și am venit și mi-a explicat omul despre ce-i vorba în pahar, ce are el în pahar, nu-i vin de 6 lei de la colțul. Dar tu rămâne să-l bei, exact. Și dacă dacă nu poți să-l bei, pentru că nu e vorba de degustare, turnam câte puțin, nu-l bea. Dar nu turna apă, știi? Nu. În fine, apropo despre cultura vinului, uite, vin din urmă un val de tineri foarte populari, da? Care sunt destul de, știi cum, apreciați. Eu abia aștept să fac 18 ani ei. Să-i chem la o degustare și să învăț cultura vinului, cum m-am fost învățată și eu. Și să o împrăștie în lume. Și să transmit această pasiune, pentru că Moldova este o țară deja pusă pe harta internațională a vinificației. Da. Suntem în top 10 țări și după numărul de medalii și după calitatea vinului, noi nu suntem nici pe departe mai prejos, nici de vinurile din Franța, din Italia, din Chile și tot ce vrei. Da, suntem Moldova, încă nu prea ne știe nimeni, dar avem atât de mult potențial. Avem și viile. Știi că noi suntem pe aceeași paralelă cu California și cu zona Bordeaux, adică zona geografică, tot ce înseamnă sudul Moldovei. Știi că la noi mergi și nu găsești porumb, la noi vie, stânga-dreapta, pământul costă foarte mult. De la centru spre sud? Da, tot sudul Moldovei, în zona Ștefan Vodă de mai mult și valul lui Traian, adică sunt două, dacă începem subiectul ăsta, cred că ne trebuie o emisiune întreagă, dar nu intrăm chiar atât de profund. Stau cu fața la soare. Da, și plus că mai vine și briza mării. Și e relieful ăsta șerpuit, da, adică avem un teroar extraordinar, plus noi avem specialiști foarte buni. Eu îi numesc creatori. Eu când am ocazia să vorbesc cu Arcadie Foșnea, enologul Chateau Varteli, care a fost câțiva ani declarat cel mai bun vinificator din Moldova, pentru mine, știi cum este? Uite așa stau și îl ascult pe Arcadie, pentru că vreau să absorb cât mai multă informație de la el și îmi conștientizez pe cine l-am lângă mine, da? Om care a creat cele mai mari vinuri, om care a muncit de la zero, da? E de la începutul cramei până acum, și pe lângă el mai sunt și mulți alții. Eu ador evenimentele dedicate vinului, cum ziceam, de vernisajul vinului, și mai erau altele mici, wine friendly și tot așa, pentru că de acolo am învățat. Și iar această industrie nu se face fără pasiune. Nu poți. Nimic nu se face. Pentru că ingredientul secret dintr-o sticlă cu vin este sufletul oenologului.
Și crede-mă că aceiași struguri culegi de pe aceeași plantații, făcuți în aceeași cramă și nu o să iasă la fel dacă e făcut de doi oameni diferiți. Total de acord. Prea multă vanitate în Sodom, văd cum flacăra înghite întregul Babilon. Svetlana. Da. Noi suntem pe final. Noi avem 3 întrebări pentru toți invitații noștri. Una din întrebări e legată de patriotism. Ce este el pentru tine și dacă mai avem nevoie de acest cuvânt, de această sintagmă secolul 21. Eu cred că la întrebarea asta ți-am răspuns cu acel slogan spus de Kennedy, că nu te întreba ce a făcut țara pentru tine, dar ce faci tu pentru țară. Și am mai spus că am fost implicată în politică, am fost în 2002 vicepreședintele unei organizații de tineret, pot să spun, a noii generații din PPCD pe atunci, 2002-2003, perioada aia. Și uite, atunci mi-am manifestat eu patriotismul, atunci am înțeles ce înseamnă poziție civică, cam mai târziu să înțeleg cât e de murdară politica. Mă bucur că am aflat asta foarte repede, știi, la o vârstă fragedă, pentru că eu aveam aspirații politice, poate anticipez o întrebare de-a ta. Atât de mult m-am simțit trădată și atât de mult m-am simțit folosită de liderii acestei organizații, partid, nici nu vreau să spun numele acelui om, că nu merită, că a spulberat visul de a se implica în politică și de a fi util societății a unei generații întregi. Noi, de atunci, din generația 2002, sunt foarte puțini care au mai rămas în politică, adică care au mai făcut. Sunt puțini de tot, îi știu pe degete că ne cunoaștem și îmi pare rău. Mi s-au propus după aia, la fiecare alegeri mi s-au propus să vin pe liste, propuneri de astea. Nu. Știi de ce? Pentru că eu pot face mult mai multe lucruri pentru această țară neimplicându-mă politic, nemurdărindu-mă cu culoarea unui partid politic. Din păcate. Pentru că nu zic că nu-mi doresc. Cine știe, poate pe la 50-60 de ani nu zic că nu o să mă implic în politică, dar nu în condițiile actuale. Ok. Noi suntem deja de un an și ceva într-o pandemie care a dat busna și s-a prăvălit asupra noastră nepregătiți. E o nouă experiență pentru noi toți, ca și Ian și noi clar. Ca și până în prezent, jumătate din populație cred că nu crede, e o teorie a conspirației pentru dânsi, alții cred, dar cumva deja au trecut chestia asta. Apare o altă întrebare și o altă problemă, vaccinarea. M-am vaccinat. Te-ai vaccinat deja super tare, asta era... Urmează să-mi fac a doua doză. Eu sunt din familie de medici, eu cred în medici, eu nu cred în specialiștii de pe Facebook. Super. Hai acum să revenim la politică. O altă întrebare. M-am pregătit. Da? Hai să întreabă-mă. Haideți să ne închipuim că toată lumea de aici este un partid politic la guvernare care are majoritatea în Parlament. Da, hai zicem acolo, 50+1 sau o treime, o leacă mai mult. Ce funcție ți-ai lua și ce ai schimba acum? Uite, chiar m-am pregătit. Am ascultat interviul complet cu Arcade. Am și comentat pe la voi pe acolo. Și până ieri aveam alt răspuns la această întrebare, pe bune. Însă astăzi, mergând pe drum, venind din Orhei spre Chișinău și văzând apusul, care astăzi chiar a fost un apus superb, și am simțit pe mine cât de mult acest apus m-a făcut fericită, adică m-a inspirat și așa mai departe, și am zis că nu, eu vreau să fiu ministra fericirii. Sună asta utopic, dar eu știu cum aș putea să-i fac pe oameni mai fericiți. Zi-mi un lucru și cu asta încheiem. I-aș învăța să se relaxeze. Adică, da. Și aici se include și excursiile, și vinul bun, mâncare bună, adică
aș dezvolta hedoniștii din ei. Și cred că atunci, uite, eu spun asta și pe mine, și cred că atunci, pentru că noi suntem o societate de oameni triști. O societate de oameni gri. Absolut. Și de nouă ne lipsește acea sclipire în noi ochi, acea fericire comună, nu vorbim de eu. Știi cum la noi, dacă eu sunt fericit, vecinul meu sufere, că de ce eu sunt fericit? Eu trebuie să plâng, eu trebuie să, știi? Da. Și uite, m-aș face ministra fericirii. Super. Bine. Eu de obicei, înțeles și observat, vin cu un îndemn de final a unui clasic autohton, la sfârșit sezonului eu spun cine-s el, mie tare, tare îmi place. Давай разворотим этот ёбаный мир. Давай. Noi am filmat. Gata? Prea multă vanitate în Sodom, văd cum flacăra înghite întregul Babilon. Bună dimineața, Gheorghe, deșteaptă-l pe Ivo.